Bună, eu sunt Firegamer din Mega Gamers Ro și astăzi facem un episod din o serie, începem o serie sau facem un episod cu Happy Wheels și da, celălalt n-a ieșit așa bine, așa că o să mă asigur că ăsta iese bine. Și hai să începem. Neon Rope Swing de Calman 881. De ce întotdeauna încep așa? No! Ce fail! O să bag la fail-uri dacă pot. Și tare. Na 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 am ajuns, am căzut. Și Baltro Medium de 1 Jole 1. La. Deci, ce Haide, pasul, ped! Pleacă. Am trecut la sorteu. Ei, bebelușul nu n-a putut. O să plâng. Yay! No, this no. Help in case of death! Yes, nu. Da, yes! Merge. Voi plâng acum? Așa. Nu. Da, deci pare că ea nu poate să moară. Ce s-a întâmplat? Nu știu. Suicide All Guy. O să apăzăm numai când bine, hai să facem câți. Oh, Doamne! Oh, Doamne! Doamne, să reușești! Doamne, nu! Yay! Wow! Longest spike fall de Kim Awesome X și asta a fost de Master of Bagels. Da! Wow! Fuck, e bun! Fuck! E imposibil. Da! Na, eu mă scot de aici. Vedeți, acolo se mișcă. Da! E un pic. Wow! Am ajuns! I find this map secret. A secret. I don't know. Nu știu. Asta e. 10 ways to kill JB. Oh, Lord of Anger. No, JB. Mori! Nu m-a omorât pe mine cu cânte cu ploi, de stupid!
Yay! Mor! Yay! Ascultând-vă muzică. Acțiune! Yay! Mor! Vai! Da! Master! Mano! Demo! Da, și vom face câte un episod de 10 minute sau mai mult, nu știu. Demo de Walking NPC Z și enjoy. Doamne! Da! Mă duc, bagă! Where? Hey, press the button! Oh! And, nu așa de greu. Choose level de truth, try all this. Nu știu ce tot mi se duce. Choose your levels. 5 pound long. No. Da, mă, da! Mă gândeam No! N-am penis, mă. Și dau și fiu. Hei, fiu, mi place penis meu. Da, ce-mi place. Așa de roșu și mare. Mor! Nu! Ateule! Mi-am luat mâna din cauza ta. Fericit? Da! Deci, hei, nu mai putem trece de aici, nu mai am forță în mine. Da, bă, da! Este folosesc pe tine. Da! Te folosesc. Da, nu! Nu! Yes! Fiule, ai făcut destul pentru asta. Ne mai vedem noi și mâine! Cartoon. Am ajuns la penis. Nu mai joc. Drown level, ce asta? De Sub-Zero Scorpion XXXXX. Drown level. Nivel desenat de mână. Da, fiule. Ești așa flexibil ca mine. Laiba. Flexibilitatea contează în acest joc. Înțelegi, muchacho, înțelegi. Știi, îți dau numele. Nu. Deci voi în comment un nume pe un copilul ăsta ca să folosesc. Gigel 2, Gigel 1! Vezi, fiule, nu e bine să fie explozibil. Am mâncat astăzi o bombă și tu ți-ai rupt mâna ta. Ce-ai zis, fiule? Ce? Nu te aud. Ce mă ai mâncat astăzi? Ce-ai mâncat? Ai mâncat din alea. Din alea? Nu zic că ai mâncat din alea. Da, vom face asta până putem, fiule. De ce, tata? Nu vreau. Păi, bine. Atunci, haide, am mâncat. Lasă-mă bine, cu bicicleta. Ești mult mai bun. Ce ai zis, mă? Tu ești mai bun, tu n-ai o bicicleta ta și nu știi să... Și n-ai niciun prieten. Da, mai avem numai un minut. Short throw, rapid, hai. No. Și cam asta a fost totul. Nu uitați să dați like, subscribe și hit home dacă v-a plăcut. Eu am fost Fire Gamer din Mega Gamers Ro și am fost cu Happy Wheels. La revedere!